Hei, salutare toată lumea! Astăzi voi mai face încă un episod din Headball 2, Headball. Și da, dacă vă place, nu uitați să apăsați like. Văd că am eu aici un prieten intrat, Dragoș Pro. A intrat fix când m-am apucat eu să filmez. Frate, ți-aș da invitație să ne jucăm, dar nu știu. Na, a ieșit. Ok. Nu mai pot să mă mai joc aici, pentru că am făcut 250 de fani. Fanii sunt, uitați, stai să vă arăt eu, fanii sunt ăștia. Uite, vedeți, banii, diamantele și apoi ăștia îs fanii. Când câștigi un meci îți dă niște fani. Când pierzi, pierzi fani. Dar de obicei câștigi mai puțin decât pierzi. Hai să ne mai dăm o luptă la Star. Să vedem dacă reușim să facem ceva. Mamă, tipul ăsta are ceva. Hai să-mi iau hop și hop. Aici câștig mai mult decât pierd. Stai că nu-i bine pus să mă dizenul, stai mă. Bravo, eu n-am făcut nimic, ați văzut. Ești deștept. Deșteptule. E foarte deștept. Oh my god, s-a făcut invizibil. E foarte deștept acest tip. Ia fiți, hop. O să-l fac praf. Nu știu cu cât e să ai. Cred că cu 1000. Adică nu știu cu cât. Să mă gândesc cu cât ies aici în plus. Deci dacă așa 2000 ăia 2500 este la mine, pe dau așa, îmi iese vreo, dacă el are 2000, mi iese 2500 dă și el, tot îmi iese vreo 2000, că 500 dau pe ăstea, pe vrăji. Pleacă-mă de la mine. Oh my god! Dă-i golă! Yes! Pe asta nu folosesc tot timpul cu timpul, o folosesc numai când cineva e în avantajul meu și în ultimele secunde o folosesc. Și de multe ori cineva, nu mai știu, 2-5 și nu, era 4-5 și mai erau câteva secunde. Am folosit-o, apoi când am terminat era parcă 6-10. El avea 6 și eu aveam 10. Oricum, chiar câte goluri mi-ai dat, tot câștig. Ok, am câștigat. Nice. Câți bani am făcut? Ok, ați văzut că mi-ești pe plus. Am făcut 310 fani. 310 fani. Ia să ne ducem puțin acasă. Bă, frate, chiar vreau să mă joc cu niște prieteni. Nimeni nu e, pentru că la prieteni... Apropo, mi-am schimbat și skin-ul. Acum așa arată, m-a costat mulți bani. Aveam vreo 100.000. Cred că da. Și am dat pe toți pe ținuta asta. Ok, hai să vedem dacă reușim să mai batem aici pe cineva. Dacă mai vreți episod de nu uitați și voi să apăsați voi butonul de like. Hai să vedem dacă... După cum văd, toate meciurile lui au fost pierdute, așa că cred că o să... Hai să-mi iau ăstea. Deci episodul parcă aveam 60.000 sau nu mai știu cât am avut la începutul episodului. Să vedem până îl pierdem cât reușim să ieșim în profit dacă ieșim. Oh my god, s-a făcut invizibil. Invizibilitatea mi se pare cea mai mare prostie, pentru că eu niciodată nu mă uit la el. Tot timpul după minge, adică pentru ce ai vrea invizibilitate, că eu mă uit tot timpul după minge, nu mă uit niciodată după unde e tipul ăsta, nu. Mă uit tot timpul după minge. Să nu fie aproape de poarta mea ceea ce s-a întâmplat.
Dar așa, în general, eu tot timpul mă uit pe el, gen, mă uit după el. Deci invizibilitatea nu te ajută cu mare chestie. Doar să fie el confuz că nu știe unde ești, dar în rest atât. Ia fiți atenți. Astea-s folositoare, nu ce are el. Uitați câți fani. Amândoi avem cam la fel fani în plese, vedeți? Am mai avansat. Mă joc destul de mult acest joc. Nu credeam că o să-mi placă chiar așa de mult. Niciun joc nu mi-a place asta. Pe bune. Adică e așa de tare. Cred că momentan Pokémon Go și ăsta sunt cele mai apreciate jocuri de pe telefon, cred. Pentru că sunt și cele mai noi. Adică da, n-are grafica cine știe ce, dar în jocuri, sincer, contează și grafica, dar nu la toate. Adică ia imaginați-vă jocul ăsta cu grafică bună. Da, ar fi fost cam shitty. Adică nu la fiecare joc contează grafica. La fiecare joc are o grafică aparte și asta face jocurile șmechere. Ok. Pac. Mamă, ce era să zic că își dă autogol. Hop. Hai că l-am făcut, deci ăla era și la gol. Uitați cum se ducea, stai. Uitați cum se ducea mingea. Era gol. Banii. Câți bani. Și am făcut încă niște fani. 300. Mamă, ăsta nu prea a pierdut. Să sperăm că eu să fiu începutul lui de a pierde. După asta mă uit să văd dacă a venit un fan. Adică un fan. Nu toți sunt fani, prietenii mei. Mai am și alții așa, care nu sunt. Îi dăm din prima pentru că pot. Și apoi, mamă, nu. Mi se mai întâmplă chestii din astea să nu nimeresc. Dar tot s-a pus că i-am dat un gol. Ha. Eu n-am net. Vorbesc serios. Mama, aici am avut bulan. Ok, totul e ok. Mama, acum el nu mai are net, pe bune. Nu! Mamă, dacă te-aș cunoaște și ce tare te-aș bate. Dar e imposibil să mă bată. Sper că e imposibil să mă bată. Așa. Nu! Ok, nu toate meciurile pot fi câștigate, dar pentru mine pot. Mai fac, doamne, fraților, nu mai pot de nervi. Nebunesc cu asta. Știți ce? Să vă spun de ce am ieșit. Că câți fani am pierdut? Am 308, lasă că e bun. Am ieșit pentru că mie mi se mai întâmplă pe telefonul meu să nu mai pot să mai sar sau să mă mai mișc. Și eu când se întâmplă asta fac următorul lucru. O să dau pauză, ies din joc, închid 2 secunde telefonul și l-aprinde înapoi. Asta fac eu ca și ce vine.